Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Remus Iordache, Euroltenia Rațional. O să vorbim astăzi despre o temă importantă, spun eu, pentru ce se întâmplă în ziua de astăzi, reforma politicii agricole. O să vorbim despre agricultură, despre medicină veterinară. Nu sunt singur, după cum vedeți, sunt cu domnul profesor sau doctor în științe medicale veterinare, domnul Ion Bozgă, președintele Medicilor Veterinari din Olt. Domnule profesor, bine ați revenit după ceva timp la Euroltenia, la emisiunea Rațional. Bine m-am găsit, domnule director. Îmi place că acest domnule director, nu sunt director, sunt moderator, dar e bine, asta sunt domnul director. Evident, stimații telespectatori, este o emisiune în direct, drept care mi-ar plăcea să intrați în legătură cu noi. Evident, pe această temă vorbeam în pauză cu domnul profesor de mâncare. Mâncarea noastră, cea de toate zilele, în rugăciunea domnească Tatăl nostru, este rugăciunea pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi. Domnule profesor, intrăm direct în fondul problemei. Cât de bună este pâinea noastră în România? Vă rog. Mă gândeam să vă spun un banc, dar nu putem să spunem. Spunem un banc, că nu ne aude nimeni, că am scăpat de politică, Doamne Dumnezeu. Vă rog. Deci, pâinea noastră cea de toate zilele, doreau unii să mai pună și o sticlă de Pepsi acolo. Ok, nu mai face reclamă, dar ok, da. Okay. Da. Nu, pâinea noastră cea de toate zilele este sigură, mai ales pâinea. Deci, deocamdată, nicio analiză nu a pus în evidență cantități mari de pesticide din grâu și porumb, din care facem mămăliga, ca să punem în pericol viața oamenilor. Însă, siguranța alimentului nu cuprinde numai pâinea. Toate produsele alimentare, începând de la produse lactate, produse din paste făinoase, carne și așa mai departe. Legume, fructe, toate sunt în momentul acesta în România sub control sanitar veterinar. Serviciile veterinare le controlează, iar probabil peste puțin timp Serviciul fitosanitar de la nivel național va trece în subordinea Autorității Naționale Sanitare Veterinare. Nu știu dacă e bine sau nu, dar asta se va întâmpla. Se dorește ca laboratorul fitosanitar și laboratorul sanitar veterinar, care se ocupă de analizele legumelor, fructelor și produselor de origine animală, să fie conduse de o aceeași persoană, ca să poată colabora mai bine, să vadă dacă produsele analizate sunt sănătoase sau nu. Adică asta e un proiect politic sau asta e o discuție la nivelul ministerial? Nu, repede se va întâmpla acum. Am înțeles. Repede se va întâmpla. După alegeri începe reorganizarea și chestiunea asta se întâmplă. Se face o altă reorganizare a ministerelor, iar nu vă transmit eu, îi las pe cei care decid să vă transmită. Îi așteptăm în emisiune, domnule așa, profesor. pe secvența aceasta știm că fitosanitarul va veni acolo și va fi, preluat cu scopul de a fi un singur conducător, să răspundă de siguranța alimentului, să nu mai se arunce unii pe alții, pentru că în momentul acesta protecția consumatorului ei verifică de la haine, jucării, absolut totul. Însă ei nu au expertiză. Acolo ar trebui să fie și medici și nu prea sunt. Iar dacă dânsii observă ceva că nu corespunde, este obligați imediat să contacteze serviciile veterinare județene, naționale și de obicei au făcut chestiunea asta la nivel național. Ei au colaborat foarte bine până acum câteva luni când a apărut un incident și din acel moment cei care autorizează aceste instituții, fiind serviciile veterinare, merg, recoltează probe, fac analize și dacă constată că ceva nu e în ordine, imediat suspendă activitatea pe o perioadă limitată, bineînțeles, până când procesatorul intră, remediază defecțiunile care sau abaterile de la lege care sunt pe o perioadă de timp. Au fost, că pot apărea. Aceste orare de control sunt un fel de babau pentru procesatori, domnule profesor? Pentru că și aici e o discuție, dacă se mai pot face șmecherii, ca la români, cum să spune, că românii mai fac șmecherii. Vă rog. Și eu, la rândul meu, cândva am avut fermă, sigur că nu convenea să fiu verificat, dar ei sunt necesari. Chiar dacă nu ne convin, ai teamă și că cineva vine și verifică și ești atent. Că altfel poți vinde acele produse finite cu abateri, cu erori
neconforme, ca să nu zic altfel, și ajunge pe piață și să le cumpere oamenii și să ne intoxice. Deci nu, în momentul acesta este totul sub control, cel puțin teoretic. Specialiștii din serviciile sanitare veterinare din România, organizați sub direcțiile sanitare veterinare județene și pentru siguranța alimentelui, ei au oameni suficienți să verifice toate aceste puncte autorizate sanitar veterinari, care funcționează și vând. Ele altfel nu pot să funcționeze. Am plecat de la grâu, avem în spate o combină frumoasă. Din păcate nu mai este celebra combină românească, e o combină din altă țară. Vorbeam așa în glumă mai în serios. Domnul profesor, o fi grâu românesc acolo? Discutam de celebra discuție pe care o am făcut-o de mii de ori, ca să fac un joc de cuvinte, cu tranzitarea grâului ucrainean. Cum mai stăm aici în zona asta? Deci Cam sensibilă, acolo, încă nu s-au limpezit lucrurile, vă rog. În imaginea aceasta e foarte posibil să nu fie grâu românesc, dacă e o combină olandeză, să fie din Olanda. Probabil că ei își fac publicitate. Că dacă ne uităm acolo, e o pădure, grâu prin pădure. Nu, noi în România avem suprafețe foarte mari de grâu, cultivăm grâu pe suprafețe fertile, avem fermieri care cultivă mii de hectare de grâu în fiecare an și sigur că e foarte adevărat, toate utilajele sunt din import pentru că noi nu mai producem în România semănători. La semănătoarea se face altceva în București, deci toate sunt importate. Oricum trebuia tehnologia schimbată, că tehnologia aceasta, aceste semănători, dacă ne referim la ele, sunt foarte performante și tehnologic nou pierde, decoltează foarte bine, dar au condiții de confort pentru cei care lucrează în cabină. Au aer condiționat, se conduc foarte ușor, merg pe GPS. Mulțumim colegului meu, domnule profesor, asta sigur la noi că văd căruțele românești cu tractorul nostru. Cred că U450, cum era? U650 și U445. Asta e U650. Ăștia stare noastre. Mulțumesc, Armand. Se producea odată la Brașov, da, și lucrau bieții români pe ele. Cu ele am reușit să ieșim noi din necazuri pe timpul acela, dar acum sunt depășite din toate punctele de vedere. Când am fost în 2004, în primăvară, în delegație în Iran, o oficială delegația, mă întrebau iranienii miniștri de ce nu mai facem tractor, că noi la ei exportam foarte mult și ei au și pustiuri, pământ foarte sărac. Mai erau tractoare românești pe acolo? Și erau tractoare românești și le reparau singuri. Spuneau că sunt cele mai ușor de folosit. Da, a fost. E istorie acolo la Brașov. Acum, dacă vedeți ce este, un complex. UTB-ul. Nu da, cred că de tractoare Brașov. S-a terminat. Nu mai Dar ziceau că vor să le facă, sau era o glumă, să apară nou tractorul românesc? Până una alta, la Craiova se face, cum intrăm pe dreapta din Slatina, este o mică fabricuță de tractoare produse de ei. Dar acolo nu mai fabricăm tractoare. Acolo era gigant, era o uzină, era altceva. Acum să intri pe piață când să concurezi aceste limuzine, că sunt ca limuzinele aceste tractoare, nu cel care se vede. Da. Mulțumesc, Armand. Dă-ne un tractor cu aer condiționat, că noi avem aici în studio. Da, acolo este acesta. Interesant. Mai e și acum. Mai sunt fermieri care sunt mai necăjiți, au o potență financiară limitată, domniile lor îl folosesc și acum, la preț mai mică, celelalte sunt foarte scumpe. Nu își poate permite decât un fermier decât printr-un proiect să-l cumpere sau și cu finanțare. El trebuie să ia bani de la bancă ca să poată să plătească partea de cofinanțare, dar într-adevăr lucrează în condiții civilizate și cu mare performanță. Ziceați că acum totul este la costum, la patroace, aer condiționat, nu mai sunt celule tractoare cu praful da, înainte fugeau de această meserie, acum nu mai sunt tractoriști întâi, că cei care lucrează sunt oameni unii cu facultate, nu îi lasă pe alții să urce în utilajul de miliarde de lei. Și merg cu mare plăcere. Aveam și este o studentă, o absolventă de-a noastră, lucra vreo 300 de hectare în zona Vâlcele. I-a murit tatăl, luase cu 500 de milioane cu finanțare partea ei,
toată gama de utilaje și ea era singura fetiță la familie și era și băiatul familiei. Ea ara noaptea, a murit tatăl, făcea toate lucrările și zi și noapte. Și zic... Să chemă o emisiune interesantă. Da, nu, să vedeți ce... Da, el din Slatina lucrează și a zis, zice, uite, am făcut asta și am ținut să duc 5 ani proiectul acela. De asta a și făcut facultatea noastră, a făcut SASE-ul la București și a venit intenționat ca să poată avea un 20% puncte câștig în proiect. Ca să avea studii superioare în domeniu. Da, și atunci a venit, parcă o văd, oricum a lucrat și spunea, zice, lucrezi în condiții civilizate, pe tu ești fetiță. Dacă simt mare plăcere că nu e confortabil, zice, nu mai e ce a fost odată. Da, viitorul acesta va fi. Nu mai ne întoarcem la acele tractoare, nici nu mai are cine, pentru că cei de pe timpul acela se pensionează și pleacă de pe lumea asta. Vin tinerii care nici n-acceptă ei să intre într-un asemenea tractor să murdărească. Ei vor costum, cravată și să stea în condiții civilizate. Avem însă și studenți aici în Slatina care au ferme în județul Olt și care sunt implicați, uitați-vă, implicați foarte mult. Le facem reclamă, Armand, acum. Da, efectiv, cine va reuși să-și mențină fermele agricole... Păi aici e problema. Cum o să reușească, domnule profesor, și menține fermele? Știți că a fost o greva fermierilor din România, vorbeam noi în pauză, nu prea s-au limpezit apele, nici de o parte, nici cealaltă. Cum o să-și mențină aceste ferme? Acești tineri întreprinzători, până la urmă, și tot, deci, guvernul va trebui să găsească o soluție, adică să facă eforturi. Dacă subvenția de la Bruxelles nu se va mări și va rămâne iarăși 150 și 160 de euro față de 500 cât iau francezii, nemții și celelalte state dezvoltate, ei ca să poată face față pe piața internațională, că ei acolo vând sau ar trebui să vândă grâul lor, ei trebuie să fie ajutați de guvern. Guvernul să vină cu diferența de subvenție. Subvenție sub altă formă. Adică cu banii, domnule, ca să Păi subvenția însemnează banii pe hectare. Da, zic, dacă nu va face acest lucru, ei încet există riscul să intre în faliment aceste firme? Unii intră, alții nu intră, dar care mai au rezerve, dar unii intră. Și sunt afectați totdeauna fermierii mici. Ei n-au rezerve financiare, ei trăiesc de azi pe mâine și asigură câteva locuri de muncă, că dacă e fermă de familie, înseamnă că lucrează soție, copii, avem și așa ceva. Dar ce înseamnă fermier mic? E un număr de hectare? Păi, de la 50-100 de hectare, 200-300. Am înțeles de ce. Deci, la o suprafață de mică nu poți să ai, pentru, dacă cultivi cultură mare, profit mare. Dacă faci legumicultură, dacă faci zootehnie, se schimbă lucrurile, dar pe cultură mare nu e. Profitul pe cultura de grâu și de porumb nu e mare. Iar dacă aplică tehnologie performantă și fermierii știu ce vorbesc acum, atunci pot să obțină 10, 8, 10, 12 tone de grâu la hectar în funcție de regiune și de zonă. Și dacă îl vând măcar cu un leu în plus față cât au cheltuit ei pentru a produce, însemnează ceva. Dacă nu, iar evenimentele din Ucraina ne-au afectat și i-au afectat pe ei. Pentru că, indiferent ce spunem noi sau spun specialiștii din Ministerul Agriculturii, nu are drept de control asupra mașinilor care vin din Ucraina, ci Poliția de Frontieră din Vamă. Și ăia verifică, ele sunt sigilate, pleacă. Dar nimeni nu vede câte intră și câte ies în zona de vest a țării. Și mari consumatori de grâu din România sunt fermele străine care cresc pui, găini pentru ouă și porc. Ei consumă și cumpără la jumătate de preț și vă dați seama, le convine de minune să ia grâu cu 7, 10, 80 de bani, maxim 1 leu, decât să dea 1 leu 52 lei sau poate mai mult, pentru că pe kilogramul de carne de porc produsă sau pe kilogramul de carne de pasăre se reduc cheltuielile și e profit pentru ei. Aici apare necazul, pentru că fermierii români, mari fermieri români, vindeau acestora
până acum, până a început războiul. Din acel moment s-a terminat, ea nu mai cumpără. Război care în desfășurare și le face că nu vedem. Era o altă discuție. Nu ne facem, e clar, România îi susține, a acceptat legal să tranzite cerealele prin România, deci Guvernul României, președintele, decidenții au acceptat acest lucru și n-au cum să oprească mașinile. Pleacă 50 și 25 se duc în altă parte. Și sigur că s-a afectat, că ei vindeau acelor mari consumatori de cereale, vindeau cereale din România la un preț mai mare. Însă, o parte au și ei zootehnie și transformă grâul și porumbul în carne. Unii vând animalele vii, altele le procesează și atunci profitul este de 2-3 ori mai mare. Și ăștia rămân. Era o discuție, doar să vă întrerup, dacă acel grâu ucrainean este chiar bun de consum, ca să spun așa. Deci, era o discuție cu, mă rog, foarte multe îngrășăminte chimice, etc., nitrați și toate cele, vă rog. Specialiștii spun că e bun. Acum, ei, ucrainienii, îngrășămintele sunt fosfor, azot, potasiu. Acelea nu sunt toxice. Dacă sunt în cantitate mai mare, ele ard pământul și planta. Însă erbicidele și pesticidele administrate pe hectar ca să prevină anumite boli asupra grâului, ele, date în cantități mari, creează o mare problemă și la ei în Ucraina sunt permise doze triple decât în România. Noi avem interdicție. Și din acest punct de vedere, grâul nostru este mai sănătos, care nu are urme de pesticide și erbicide decât foarte puține în ele, ppm-uri. Dar ce să facă dacă n-are cui să-l vândă? Și într-o perioadă n-au vândut. Amintiți-vă că când a început pandemia, au rămas toți cu cerealele, cu grâu în silozuri. Cine a avut silozuri? Și anul următor l-au vândut la un preț mai mic decât li se oferise în anul anterior. Și ei au fost în pierdere. Dacă însă se revine la normal, cine va supraviețui până când se va vinde grâu și porumbul, că despre ele e vorba cu transportul de ăsta din Ucraina, vor supraviețui și dacă supraviețuiesc vor avea profit și vor rămâne pe piață. Probabil că nu, alții din vest ar dori să fie cât mai puțini fermieri din România. Pe ei au speriat și numărul de exploatații aflate în România, pentru că România e o țară atipică. În țările capitaliste, fermele sunt 10, 20, 100 într-o țară. La noi fiecare babă, dacă are un purcel, noi îi punem crotalie, serviciile veterinare pun crotalie și facem un cercel și facem cod de exploatație. La ăia cod de exploatație se face la fermă, cu hectare, nu la un purcel și o curte țărănească. Și noi avem, imaginați-vă, 3000, câte comune mai sunt ele și cu 3200, plus câte, avem zeci de mii de exploatații și ea s-au speriat, păi ăștia sunt în pericol. Că au crezut că o exploatație însemnează o fermă mare. Nu! Dar acest lucru este valabil în Bulgaria, România și Ungaria, de vă explicam. Ei au interes să producem cât mai puțin ca să vândă la noi, că vedeți, au găsit soluții. Nu vin ei și vând grâu în România, dar vând făina congelată sub formă de cocă și o transformă în diverse preparate la lanțul de magazine din străinătate aflate pe teritoriul României și mâncăm toți. Sigur că, dacă chiar vreți să știți, o cocă congelată, un produs de panificație congelat, are amidon mai puțin pentru diabetici, pentru ei e un avantaj. Dar, una peste alta, tot mai sănătos e grâul nostru. Noi, în România, nu dăm la hectar decât câteva sute de kilograme de îngrășăminte și urme de pesticide și erbicide, pe când ăia dau cantități masive. Și dacă e pe cinstite, toate produsele din mediul agricol sunt mult mai sănătoase decât cele din Occident. Pentru că noi avem și acum pământul pe care nu-l tratăm cu nimic.
oile pășunează zona montană unde nu plouă decât de natură, nu administrează nimeni nimic. Mai sunt acide, cum spunea cineva. E altceva. Cum e, că, aciditatea arde iarba, nu însemnează toxicitate pentru om. Sigur. Iar de aceea și brânza pe care o produc ciobanii de zona de munte e mai scumpă decât cașul pe care îl vindem noi aici, pentru că acolo iarba aia este totalmente sănătoasă, laptele e sănătos, brânza e sănătoasă și nefiind administrate niciun fel de chimicale, se conservă mai mult și mai bine. De aceea ei fac și foarte multe preparate din brânză, nu ca noi decât în sudul țării facem. Ce facem, domnule profesor, cu europarlamentarii din România care acum o să ducă la Bruxelles pe zona asta a politicilor agricole? Ce trebuie să facem și noi? Pentru că o să vorbim mai târziu în emisiune cu carnea care ne vine din Polonia și din alte state, la taurine, porcine, suine, adică la porci, la zona asta avicolă, ouă, etc. Ce facem cu zona asta a politicilor agricole și cum putem noi să ne impunem ca europarlament, ca stat român, care, evident, face parte din Comunitatea Europeană? Vă rog. Acum, îmi place să cred că viitorii europarlamentari vor fi mai incisivi, vor face mai multă politică în domeniul sau și în domeniul acesta. Oricum, ca să poți susține o idee, trebuie să fii de specialitate. Corect. Corect. Interesele de la Bruxelles nu ne privesc pe noi cu ochi, nu sunt prea bune pentru noi, că ei au interesele lor. Noi figuram cu 22 de milioane, mai sunt vreo 19 milioane de oameni, ei se gândesc că ăștia trebuie să mănânce și zilnic ei trebuie să consume. Dacă nu de 3 ori, măcar o dată. Și cineva trebuie să le ducă mâncarea. Și de aceea, dacă viitorii europarlamentari se vor pregăti și vor fi incisivi, vor insista, nu știu, ar trebui teoretic să avem o șansă, că dacă pornim de la ideea că nu avem nicio șansă, nu e bine. Să aibă o șansă să convingă comisarul pe agricultură, că dacă pornim de la subvenție, că ăștia-s bani, trebuie să fie egalitate pentru toți căței, nu sunt căței de clasa 1, a 2 și că suma e de la 160 de euro la 500 de euro, e de 3 ori mai mare și una este să vândă el, să producă 10 tone de grâu și să mai ia și de la stat 500 de euro pe hectar și alta e să-i dăm 160 de euro și el să producă săracul decât 5 tone de grâu. Deci nu are cum să fie competitiv. Deci acești europarlamentari care urmează să plece, teoretic au șansa să convingă pe cei de acolo că, uite, cum faceți la voi, să facem și la noi. Ce reușite vor avea, rămâne de văzut, că până acum n-au avut. Noi am avut comisarul european pe domnul pentru agricultură și domnul Cioloș, nu? Da, în mandatul domniei sale s-a stabilit suma asta atât de mică. Ori n-a reușit să se impună, ori n-a putut. Sau eu mai mult ce să cred. Cert este că și Cioloș a fost inginer horticol. Era din domeniu, absolvent de Cluj. Deci era în domeniu. Da. De ce n-a susținut? Poți să vorbești să nu te asculte nimeni, știți cum e. Vorbești, nu te ascultă posibil nimeni și asta. E posibil și asta. Lună. E posibil și asta. Păi, noi avem și comisarii, sau am avut comisarul cu transporturile. Pe doamna Văleanu. S-au văzut ceva? Nu prea s-au văzut. Deci ei nu sunt atât de activi cum ne-am dorit noi. Să sperăm că în timp se schimbă lucrurile. Dacă nu se schimbă, nu e bine, pentru că diferențele aceste mari de sume fac ca produse de fermieri din România să fie scumpe și să nu se vândă. Ei să stea cu roșiile să nu le poată vinde, iar ceilalți să vină să aducem roșii la preț de jumătate. Și ideea asta a guvernului cu alimentele de bază, știți că a fost o discuție, o politică chiar pe zona asta cu alimentele de bază să fie, limitate la o anumită sumă, să nu depășească. O idee bună? Eu, ca socialist, spun că e bine, dar ca om de afaceri e o prostie. Deci, în capitalism nu se face așa ceva. Vrei să faci tu treaba asta
subvenționează altfel pe fermieri să nu vândă scump, dar dă-le diferența tu. Deci, ce au făcut? Au blocat sau limitat, prețul la anumite produse alimentare, dar la detergenți de 5 ori a crescut prețul. V-am dat numai că eu consum foarte mult detergent. Și când am văzut, dar nu ne mai spălăm, domn profesor. De la 300, la 30 de lei la 150 de lei, vă dați seama, am dat numai un exemplu, că ea trebuie de undeva să câștige. Deci nu, chestiunea asta trebuie altfel gândită. Arată că avem o problemă în a concepe managementul agriculturii în lumea capitalistă. Era valabil în lumea socialistă. Acum nu. Lași piața liberă, dar ajuți pe cei care produc să meargă la piață, ca ei să vândă mai ieftin, dar nu ca să îi pui bariere, că din momentul ăla îl omori. Sunt unii care vindeau decât 3 produse și alea sunt, vând o lună, 2, 5, după aceea ce se facă? Intră în faliment, că dacă el vinde mai ieftin, iar prețul de producție e mai mare decât prețul cu care vinde, ce scrie pe el decât faliment? Dar asta arată că băieții ăștia, așa, au o problemă. Ori nu înțeleg cum să fac afacerile, cum se face business-ul, ori atâta e. Îmi place să cred că nu înțeleg, că altfel nu există intenția rea voință. Da. Probabil că nu sunt în trebuie ceva să se întâmple, să corecteze. Trebuie să corecteze, dar noi suntem un popor care avem dat de Dumnezeu un pământ foarte bun. O semânță de ceva, dacă cade jos, iese o plantă. Am fost în Israel, acolo e numai pustiu și numai calcar. Nu iese nimic, nici apă n-au. Deci noi avem, dacă vrem, nu murim de foame, decât dacă vrem să nu muncim. Da, eu în Spania, când am fost, m-am cam speriat puțin așa, adică era foarte puțin pământ, că erau pământ pe niște zone, mă rog, roci, toate nebunile, și acolo se prindeau, totuși aveau sămânță bună, vedeți, irigații, și acolo erau. Dumnezeu ne-a născut într-o zonă bogată, acum depinde de noi. Cât mai depinde de noi? Oricum, eu sunt optimist, n-are cum. Și dacă cei care sunt și au o anumită vârstă și mai depind, hai să nu zic altfel, de anumite structuri, tinerii nu vor depinde. Rețineți ce vă spun. Lucrez cu tinerii, am avut norocul să am 2 băieți și să toace la mine. Nu e bine ce faci tu, uite ce gândește Iliescu, tot asimilau atunci. Și uite ce e în București, uite ce face lumea, hai schimbă-te. Și încet, încet a trebuit să-mi schimb și mentalitatea și comportamentul. E o altă perioadă. Speciile care nu se adaptează nu supraviețuiesc, spune biologia. Corect. Deci dacă nu ne adaptăm la condițiile astea, înapoi în socialism nu va mai veni nimeni. Să știți că aici am dubii. Sunt foarte multe teze de doctorat în Europa Occidentală, pe zona lui Mars. Sunt foarte multe teze de doctorat luate în considerare, într-adevăr interesant, în America. Să știți că în America comunismul e luat așa, nu e luat în derâdere, mai repede e luat eu chiar discutam cu cineva, ca potențială schimbare în următorii 50 de ani. Apropo de schimbare, 50 de ani, și am vorbit de agricultură. E în Oltenia, un deșert, domnule profesor, deșertul din Oltenia. Ce se întâmplă? Oltul și Dolju, parcă. E un deșert. Eu am crezut că e o glumă, am văzut la televizor, pe Discovery, de fapt, pe un post de televiziune și nu venea să cred că e în Oltenia, ce aproape, cu deșertul. Cum e cu dunele astea care... Zicea cineva că în 50 de ani o să fie deșert la Slatina. Nu cred că va fi chiar așa, totuși. Știți despre ce vorbesc în sudul gestului? Au făcut niște, nu știu, au plantat păduri de salcâm, dunele. Ce se întâmplă acolo? În sudul țării... Vine Sahara peste noi? În Olt și în Dolj. Da. Că avem stațiunea de Buleni. Exact. Unde era și mai este stațiune de cercetare. Ori mai fi Lubenițe, pe acolo mai sunt, mă rog, pe verde. Acolo solul este aproape în exclusivitate nisipos. Iar specialiștii de acolo, și avem un profesor care de la noi și a lucrat și acolo ca stagiar în cercetare, acolo cultivau vițe de vie la 2 metri adâncime în nisip ca să poată să se cultive și să crească. Făceau bariere la câteva hectare ca să țină din pomi, ca să țină din pomi nefructiferi, ca să salcâm, ca să țină umbră și să oprească eventualele ploi care, spuneau ei, treceau și nu vedeau acolo.
Sudul țării, spuneau specialiștii după Revoluție, că în 100 de ani va fi, așa cum spuneți dumneavoastră, Deci e posibil ca peste 100 de ani Stalitan să fie deșertificat. Dar fără glumă, eu Adică ei sau... spun că vânturile în fiecare an iau o parte din humusul de suprafață și îl duc și rămâne zona nisipoasă. Noi până Câmpia Română începe de la Osica în jos. Deci dacă vă duceți dincolo de Caracal și nu prea mult de Veselu, începe zona nisipoasă. Pe acolo sigur va fi chestiunea asta. Va fi zonă nisipoasă și acolo vor trebui cultivate plante și pomi care rezistă și se adaptează la asemenea tipuri de sol. Deci nu ne avantajează acea zonă, dar numai acea zonă, numai asta din sudul țării, unde este zonă cu nisip mult, restul nu. Restul țării nu are încă probleme. Specialiștii de la Academia de Științe Agricole, era un deputat, a murit acum, secretarul general al Academiei de Științe Agricole, științifice, Ianculescu, era de origine din Baldovinești. Domnia sa prezenta în cercetarea științifică pe care o făceau ei anual, cu filme, ce se va întâmpla în zona de sud a țării. Și la un moment dat era totul lângă Dunăre, colorat în roșu, cum e masa asta, adică acolo zona arsă. Pe viitor a murit, nu mai prezintă nimeni, el fiind silvicultor de meserie și ei recomanda să facă, nu, să planteze pomi. Da, recomanda să planteze salcâmi, liziere din acestea, să fie prevăzute în bugetul Ministerului Agriculturii sau Mediului și anual să facă chestiunea asta pentru a stopa mișcarea solului, pământului de calitate de la suprafața solului. Ca să vorbim să înțeleagă toți. Și încet, încet, anual, 1 sau 2 centimetri pleacă de la suprafața solului. Acolo, în acea zonă, vânturile mișcă pământul. De aceea dăbulenii pun multe lubenițe, că ele cresc în asemenea sol. Alte culturi nu prea merg. Dacă când s-a construit sistemul de irigații Bucșan, Ciuroiu, Sadova, Corabia, nu întâmplător au prins zona aceea și pe regimul comunist, care era făcut după sistemul englez și american, că aveau date că acolo în final, va fi o secetă cruntă datorită texturii solului. Acum mai e ceva din sistemul de irigație? Mai este parțial, mai dar nu funcționează ceva? Nu prea funcționează și ei promiseseră că îl pun în funcțiune. Dar, domnul, noi avem ministrul agriculturii de la noi, din Nord. Întrebați, invitați-l într-o zi pe domnul ministru Barbu și sigur vă va spune ce gândește, ce realizări are în domeniu, că în alte zone ale țării s-a investit în irigație, am înțeles. Da, la un moment dat s-a oprit. Da, probabil că oricum vă va da detalii suplimentare privind sistemul de irigație, că îl cunoaște. Are toate datele la zi. Și ce gândire au privind viitorul? Că fără irigații, cu o climă aridă, e problemă. Să sperăm că nu, dacă mai stăm aici în studio 100 de ani și ieșim din studio, nu mergem în dune de nisip așa mișcătoare și așa mai departe. Sperăm că vedem că intrăm în altă zonă de Hollywood și de filme. Noi sperăm, știți. Da, știți cum e, că român ce-mi pasă mie ce va fi pe sus de ani. Ba da, trebuie să-i gândiți și la copii și la nepoți și la strănepoți. Pentru că trebuie să lăsăm până atunci cine știe ce inteligență artificială și sub ce formă va funcționa. Și atunci o să mănânce tot nisipul și o să pună pământ și gata, o să apară sau alte specii, ne bondem. Să sperăm că nu. Apropo de evoluții și de toate lucrurile care se întâmplă, există și niște microorganisme, niște virus, niște bacterii care mai atacă așa. Apropo, ce se întâmplă, domnule profesor, cu pesta porcină, ca să trecem în zona asta, suinilor, la porcinilor? Au fost niște focare de infecție cu pesta porcină aici la noi, nu? Cornicești, parcă în sudul țării ipoteci, a evoluat, numai că în toate județele din sudul țării în ultimii ani a fost pesta porcină. Din nenorocire, și în Dolj, și în Mehedinți, și în Gorj, dar focare mai puține. Noi am avut mai multe. În momentul acesta avem cele mai multe complexe de creștere a porcului din sudul țării
iar 3 sunt foarte mari, tufeni, negreni și ipotești. Sunt foarte, de zeci de mii de capete, cu perspective de dezvoltare. E prima dată când avem o fermă, un complex de ăsta, condus numai de români și cel de la Ipotești. Ei investesc undeva în zona lui Piatra Olb, va fi un abator foarte mare de sacrificare a porcului. La Băbeni au triplat suprafața abatorului de sacrificat păsări și se va dezvolta zootehnia în județul Olt. Pe timpul lui Ceaușescu eram pe locul 6 privind creșterea păsărilor în România. Fără să fie cifrele umflate. La modul normal. Aveam erau peste tot. Multe. Acum, totuși, sectorul în momentul acesta, avicol. avem aceste avicole. Decât asta e românească, dar sunt celelalte. Avem la Stoicănești, unde avem acolo... Era o ciupercărie pe timpul Ceaușescu. Mai fi ceva din Nu mai e nimic acolo, nimic. dar avicola a fost vândută, a fost modernizată de persoana care a cumpărat-o. Și român sau străin? Nu, e un libanez, Asani, un doctor, așa. Iar acolo avem hale pe 8 nivele, 8 nivele. Deci cresc păsările în baterii pe 8 nivele. Și unde sunt păsările? La noi pe piață aici sau pleacă în străinătate? Nu, ele fac ouăle. Toate se numesc acasă. Se vând sub numele de acasă. Nu știu, le-am făcut reclamă, dată. O să ne umplem de o Arman, să știi. Da, deci se vând în România. Ok, asta era ideea, asta era întrebarea. Dacă să nu plece în Liban sau unde? Nu, se vând în România. După aia mai avem la Văleni o fermă cu 4 hale puternice. La Curtișoara mai era o fermă avicolă, mai există? Acolo este de mică, aia e ecologică, 6.000 de capete au, puțin. La Leleasca avem iarăși acolo, tot capital străin este, sunt 3 avicole dezvoltate și produc ouă, tot ouă. La Potcoava producem pui de carne, iarăși la Scornicești a pornit din nou și ferma după ce a fost pesta aviară și gripa aviară și a fost iar o nebunie. Pesta aviară a fost la libanezi, dar ferma românilor nu are, au ouă și nu au avut boala. La 3 kilometri. Corect. Și atunci cum a ajuns? Păi a băgat-o băiatul ăla de fermier, de s-a dus, l-a plimbat în Pitești, pe unde s-a dus și pentru asta statul nu i-a dat niciun leu. Știți că a fost o discuție, am înțeles că a dat statul în judecată, n-a primit nicio despăgubire, nimic? Dacă serviciile veterinare care ei le plătesc au stabilit prin proces verbal, că spune legea, dacă a fost dată o sancțiune și el a avut sancțiune că n-a respectat, poți să te duci la Haga. N-ai ce să mai câștigi, că banii este europeni. A intrat în faliment? Nu, au banii, nu. Am înțeles. Nu, a repopulat, dar a recunoscut. Și zic, nu mai intri în fermă tu cu papucii de te duci la Pitești, te plimbi. Copilul, fiind mai tânăr, a greșit. Dar am avut bolile acestea, sunt virusuri, sunt produse de prioni, pesta porcină, iarăși produse africană de un virus. Norocul este că nu se transmit, pesta porcină nu se transmite la om și se poate consuma carnea. Se poate consuma carnea, dar omoară însă în masă porcii. Mor în câteva secunde, fără să prezinte ori niciun semn. Deci există virusul. Pesta porcină, ferme de suine de porcine, adică mor, statul român îi despăgubește pe fermieri? Da. Sau cum deci toate fermele sunt înregistrate și autorizate sanitar-veterinar. Toți porcii aceia au crotalii la ureche, cerceluri, da. Și automat, că altfel dacă nu aveau așa ceva, nu erau despăgubiți. Toate, când se ia o asemenea măsură, că o dispune Direcția Veterinară în baza unui buletin de analiză, confirmat de Institutul de Diagnostic de la București, din acel moment apare o echipă compusă din numărul prefecturii, Direcției Agricole, de Statistică, de la Finanțe și Direcția Veterinară, stabilesc că prețul de piață la acel moment, intră pe internet și văd cât se vinde pe la piața liberă pe kilogram și cântăresc porcii pe care îi omoară și la kilogramele alea plătesc și despăgubesc. Dar de ce spuneau că
nu sunt conforme, mă rog, prețurile sunt foarte, foarte mici și n-ar reflecta, mă rog, ca să vorbim kilogramele direct de carcasă era o discuție că sunt la foarte un moment puține. dat așa a fost. Știți că a fost o discuție pe tema asta. La un moment mă bucur dat că s-a așa a reglementat fost. acum. Mă rog. Noi am cerut atunci ca serviciile veterinare să nu facă parte din Comisia de Stabilire a Prețului, că n-au nicio calitate economică, ci să fie oameni de la Ministerul Finanțelor, un supraveghetor de la prefectură, deci să stabilească ei. Nu, n-au vrut să modifice, e prin hotărâre de guvern asta și au fost colegi care au zis, domne, pe piață e 5 lei, altul că e 7 lei. Și sigur că când vine unul cu un preț mai mic, de aici au fost, dar au dat în judecată și au câștigat. Au câștigat și au luat banii. Deci, dacă insistăm pe acest subiect, îi speriem pe oameni. Tot trebuie să nu intre boala. Dacă boala a intrat, e problemă. Păi mai bine vreun mistreț, așa, cine știe, așa mai întâmplă, că mai merge și cu mistreț. Mai sunt, noi avem unde spăduri, porcii mistreți, sunt cei care diseminează boala, o transmit. Așa este. Ei sunt și mai rezistenți, unii mor, alții încă o duc pe picioare. Dar să sperăm că de anul acesta, din toamnă, se va pune pe piață vaccinul privind vaccinarea contra pestei porcine africane. Vom fi prima țară care facem experiment cu acest vaccin. E bine, rău? Păi e bine că facem, că dacă facem și are efect, totuși e ceva. Avem o șansă. Dar să vină vaccinul. Președintele autorității, că l-am avut de mai multe ori la noi, la Olt, a spus clar, zice, eu susțin, am fost de acord ca să introducem în România chestiunea asta. Pe atunci, când era prima discuție, era premier Nicolae Ciucă și aprobase, după aceea a aprobat și Ciolacu, ce nu mă opun, hotărâți voi ce trebuie făcut și așteaptă să vină, nu știu de unde, din China, de unde a venit acest vaccin, ca să dispună măsura. Ceva efect tot trebuie să aibă. Nu avea 100%. Tot e ceva. O protecție. E o protecție, da. Că noi nu suntem în stare să-l facem. Aveam și noi niște vaccinuri. Nu ne dă voie. Nu ne dau voie. Nu ne dau voie. Se mai fac la noi, se mai fac, nu? Noi facem produse biologice. Medicamente de uz veterinar în România. Toate sunt vândute, sunt privatizate. Unul se numește Farmavet și altul Romvac. Sunt cu capital privat. Doi oameni de afaceri. Reclamă foarte bine. Okay. Și decât astea sunt. Astea sunt. Și ele produc vaccinuri pentru toate speciile. Iar medicii veterinari comandă și primesc așa ceva. Vaccinurile nu se vând la farmacii, vin numai sub control medical veterinar și numai ei le administrează, pentru că sunt produse foarte perisabile și dacă nu se țin la temperatura frigiderului, devin apă de ploaie. Mai pleacă medicii veterinari însoțiți de tehnicienii veterinari prin comune ca să vaccineze toate animalele de curte, de companie și tot ce au oamenii de exemplu, gospodării? În momentul acesta, luna mai și iunie, s-au vaccinat toate bovinele și cabalinele contra antraxului și au recoltat probe de sânge pentru leucoză și bruceloză și de asemenea s-a făcut testul pentru depistarea TBC-ului, tuberculinarea. TBC-ului de la animale care se poate transmite la om. Iar în continuare se vaccinează toate păsările, numai că există oameni care spun, mama, eu nu pot să le mai țin, sunt libere. Și în asemenea situație avem și vaccin care se pune în apă. Există, au scos în România ceva, se dizolvă, se dau păsărilor să mănânce mâncare dimineața și după aceea se pune vaccinul ca ele... Întrebarea firească ar fi, domnule profesor, sunt gratuite aceste vaccinări și aceste medicamente? Omul plătește ceva? Deci, în afară de pasăre, la pasăre vaccinul nu e cu bani. Dar la toate celelalte specii de gratuitate. Gratuitate? Da, e gratuitate. Și că omul când aude că trebuie vaca vaccinată sau... vin la coace, dar nu mai sunt animale multe. Vin pentru că ei știu că nu se iau bani la asta și v-am spus, ca să vândă mamaie brânza și laptele la piață, ea trebuie să aibă o hârtie care se obține de la medicul veterinar, un certificat special. Iar ăsta nu poate să-i dea decât dacă îi trece data când s-a făcut acțiunile veterinare și rezultatul și își pune parafa. Iar dumneavoastră când mergeți să cumpărați, puteți să-i cereți. Mamaie, dă și mie certificatul să văd dacă animalul e sănătos. Apropo de mamaie și de produsele care sunt, ca să aplicăm concret așa emisiunea, că îmi plac lucrurile pe care le spuneți și cred că sunt lucruri interesante și pentru stimații telespectatori.
Concret, îmi vine piața Zahana. Laptele de acolo, brânza, e bună? E în regulă totul? Deci acele Apropo de persoane, mamaie care vin, producătorii acele locali, persoane care vând, ele de obicei sunt în zona Slatinei, vin din comunele limitrofe aici, nu vin de la distanțe foarte mari. Și ei au vaci, că laptele de oaie se transformă în brânză, nu vin să-l vândă. Iar ei trebuie să aibă acasă acolo o cameră curată. Noi pusesem norme să aibă gresie, faianță, o chiuvetă. N-au avut ei gresie și faianță, dar au dat cu lavabil și au pus o chiuvetă. Verifică cineva lucrurile astea? Da. Deci medicul din comună, când îi se duce să-i dea acest certificat, se duce și vede. Că sunt câțiva numai care vând. Și ei trebuie să mulgă vaca în condiții de igienă. Bine era să aibă un aparat de muls. Unii au, alții nu. Și atunci mulg cu mâna. Spală ugerul foarte bine, primele jeturi de lapte le aruncă jos, îl șterg ugerul cu un prosop curat și după aceea încep să mulgă Deci e brânza foarte bună de la Zahana. Da. Deci, dacă medicul constată că o vacă are TBC, aia merge la sacrificare. Nu face la ce vrea cu ea. Are termen, o dirigem către abator, o sacrificăm. Pe timpul lui Ceaușescu nu se sacrificau, le trimiteam în centre de izolare. Săraca vacă. Da. Și o trăia, acolo se mulgeau și făceam brânză pe care o mâncam după 6 luni de zile. Dar acum nu, acum se sacrifică totul. Nu avem în momentul acesta, când vorbim în județul Olt, nu avem cazuri de tuberculoză la nicio bovină. S-a terminat testul și nu ai, și colegii ne-au transmis rezultate Mai este negative. acel laborator sanitar veterinar, am amintit de piața Zahana, mai sunt medici veterinari acolo care fac controle așa inopinate sau știu, incognito. Pentru Zahana avem o situație mai favorabilă, că sunt 3 medici veterinari care sunt acolo tot timpul, dânsii verifică tot ce este în piață și nu numai în piață, acolo e un centru, verifică ce este în piața Zahana, în Progresul și cea de la Steaua. Jos la Frații Buzești de aici este alt punct, este un medic acolo care urmărește tot ce se întâmplă în piață, dacă vin produse și sunt conforme. Să înțelegem că mâncarea toată din Slatina este conformă cu normele sanitar-veterinare. Nu avem probleme, deci din acest punct de vedere... Toxinfecții sau alte... Păi știți, domnul, ei sunt câțiva care vin așa, fără autorizație, 10-15 și îi știu. Și ia pe rând, azi, mama e, ce... Ia de unde ești mata din cutare. Sună, doctor, ia să te duci tu să mai sunt două, știți, de vânzare. Și imediat îi face poză acum cu telefonul ăsta mobil, transmis în direct pe WhatsApp tot ce e acolo. Și văd ce e la de aici. Ia mergeți acolo și transmiteți în ce. Și văd direct cum facem noi în momentul acesta. Deci lucrurile au evoluat. Da, și nu, sunt oameni, cei care vin să vândă, sunt oameni cu minți, deci respectă. Că, și sunt atenți, că sunt norme sanitar-veterinare. Noi mai și exagerăm. Mamaie faci pușcărie dacă sunt bolnăvesc oamenii. Și mamaie se sperie mai repede decât un nu știu cine fermier. Și e atentă. Și din momentul ăla, a 2 ore, dacă ceva nu corespunde, nu mai vine. Mai avem vreo 3 minute, 2 minute, domnule profesor. Spuneți-mi de acel laborator performant de la DSV. Deci în fiecare județ ar fi trebuit să existe un laborator performant. Și în Dolj, că vorbim pentru sudul țării, există un laborator, dar cel din Slatina a avut șansa să fie foarte dotat. Conducerea unității a investit foarte mult și în resursa umană, a convins medici să stea acolo, să se specializeze, unii în țară, alții în străinătate. Pe proiecte au și fost ajutați de Autoritatea Sanitară Veterinară. Costă un singur aparat peste 1.500.000 de euro, plus rechizitele cu care se lucrează. Sunt 101 camere, sunt pentru fiecare tip. Sunt sute de analize acreditate și autorizate care pot fi făcute oricând pentru orice produs. Ce era mai de ultimă oră, trebuia să facă decelarea drogurilor. Era o discuție. Se lucrează la asta. Era o întrebare. Deci este și asta în lucru acolo. E foarte important. Deci știința a evoluat, statul a investit în aceste laboratoare, sunt ale statului, totul e gratuit, trimis numai de medici. Dacă vine omul, plătește. Dacă medicul dispune anumite analize, totul este gratuit, costă foarte mult dacă este să le plătim, dar statul plătește el, suportă el
și asigurăm asistența Vin sanitară. și mostre din alte județe? Sau Vin și... mai multe, pentru că Vă rog. și noi am trimis la anumite probe pentru anumite substanțe la Dolj și din 7-8 județe vin la Olt, fiind arondat pe anumite tipuri de analize și numai el acreditat. Și asta e greu, nu e ușor, că aceiași oameni lucrează în aceeași unitate de timp zeci de probe sau sute de probe în plus. Cu cheltuielii pe județul Olt, că cheltuielile le facem de aici, reactivii costă foarte Domnul scump. profesor, mulțumim foarte mult, s-a tăiat emisiunea. O emisiune interesantă despre alimentație. Stăm bine la alimentație. Da, nu, suntem sub control. O avem sub control. Asta e important. Datorită colegilor de la direcțiile veterinare județene din România. Mulțumim frumos, toate cele bune și să mergem la Zahăna să luăm brânza de la mamaie, că e brânză bună. Mergem. Mulțumim, domnule profesor, toate cele bune, la Plăcere. revedere.